Vă mulțumim că ați venit într-un număr atât de mare la această conferință de presă organizată de Rom Transplant și Spitalul Clinic de Urgență București Floreasca. Dați-mi voie să-l invit în deschiderea acestei conferințe de presă să ne spună un cuvânt de bun venit pe domnul profesor Dr. Horațiu Moldovan. Bună ziua, domnule profesor, bine ați venit! Bună ziua! La rândul meu doresc să vă mulțumesc pentru prezența la această conferință de presă, un eveniment în care dorim să anunțăm o manifestare științifică care va avea loc anul acesta, în octombrie, la București. Este vorba de un simpozion științific al European Organization of Organ Transplantation, care este pentru prima dată prezent aici în București, în România. Asociat cu această manifestare europeană, Asociația Științifică Rom Transplant organizează al 13-lea congres, care reprezintă o continuitate a unei activități care a început în anii 90 în România și care a continuat și s-a dezvoltat. Intenția noastră este de a aduce la oaltă toți medicii care sunt implicați în medicina de transplant, toți chirurgii care sunt implicați în intervenții de transplant, chirurgii transplantologi în România, deja într-un număr relativ semnificativ și alături de ei colegii din toate specialitățile care identifică și care participă la furnizarea atât de receptori, de candidați pentru intervenții de transplant, cât și la cei care sunt implicați în furnizarea de donatori. Tema specifică a manifestării științifice europene este o nouă direcție din prelevarea de organe, așa numită prelevarea de organe de la donatorii în moarte circulatorie. Ne găsim astăzi în Spitalul Clinic de Urgență București, Floreasca, și mulțumesc managementului spitalului pentru găzduirea pe care ne-o acordă astăzi, deoarece acest spital are o particularitate, este un spital care îi se adresează foarte mulți pacienți resuscitați, există unitatea de primiri urgențe mare la nivel de București și la nivel național, care permite susținerea activității de prelevare de organe în toate variantele ei, ca și a activității de transplant. De asemenea, trebuie să precizez că la Spitalul Clinic de Urgență București funcționează centrul de transplant cardiac, care deservește jumătatea de sud a României. Mulțumindu-vă încă o dată, o să-l las pe președintele Societății Europene de Transplant de Organe, profesorul Gabriel Onișcu, să vă prezinte câteva aspecte legate de manifestarea științifică pe care dânsul o va prezida. Poftiți, domnul. Bună ziua, îmi face o plăcere deosebită să fiu în București alături de noastre și sunt impresionat de interesul pe care l-ați prezentat față de activitatea de transplant. Mă numesc Gabriel Onișcu, sunt medic chirurg, actualmente profesor la Karolinska în Stockholm și sunt președintele actual al Societății Europene de Transplant. Originar din România, din Iași, plecat de mulți ani, cam în același timp în care Societatea Română de Transplant s-a inițiat, în 1997. Înainte să încep, trebuie să recunosc un singur lucru și vreau să precizez acest lucru. România are o evoluție în transplant fenomenală și a obținut realizări foarte mari de când societatea a fost înființată. Atât din punct de vedere tehnic, cât și din punct de vedere organizatoric. Rolul nostru ca Societate Europeană de Transplant este să sprijinim această evoluție, să ajutăm dezvoltarea în continuare a ceea ce s-a realizat, să construim pe fundațiile solide pe care transplantul în România a început și să-l facem accesibil tuturor, indiferent de locul unde locuiesc în țară, indiferent de medicul de familie sau medicul curant. Transplantul nu este o intervenție extraordinară. Trebuie să devină ceva de rutină. Și acest lucru nu se poate realiza decât cu donatori. Și acesta este un lucru foarte important pe care dumneavoastră, ca presă, puteți să-l sprijiniți. Transplantul salvează vieți. Transplantul trebuie să fie ceva care nu este extraordinar. Mortalitatea de 20% pe lista de așteptare la transplant hepatic în România este excesiv. Deci acest lucru se poate reduce numai printr-o activitate concertată a tuturor celor care sunt implicați ca să putem reduce această mortalitate. Și aici ISOT-ul poate sprijini foarte mult activitatea de transplant.
Ceea ce spunea domnul profesor Moldovan, în octombrie vor avea loc trei lucruri. În primul rând este Congresul Societății Române de Transplant, care în această ediție va fi suplimentat de un congres internațional pe o temă specifică a donatorilor în moarte cerebrală, în moarte circulatorie. Acest lucru la ora actuală nu este posibil în România, iar ceea ce vrem să dezvoltăm este acest mod de donare care este foarte comun la ora actuală în Europa. Devine din ce în ce mai comun și probabil modul principal de donare. Lucrăm la ora actuală împreună cu Societatea Română de Transplant să creăm un protocol de operator, un program foarte clar pe care vrem să-l lansăm cu ocazia Congresului la București. Congresul pe moarte circulatorie nu a avut loc de 16 ani în Europa și este pentru din acest motiv un eveniment special că îl organizăm și am cerut foarte mult să-l aducem în România, pentru că partea de est a Europei nu beneficiază de acest mod de donatori și este un lucru în care putem reduce, așa cum am spus, mortalitatea pe lista de așteptare. Deci vă așteptăm în octombrie, sperăm să fie o serie de evenimente de succes și să putem lansa acest program care va fi în beneficiu tuturor pacienților din România. Mulțumesc! Invităm acum pe domnul profesor Irinel Popescu, președinte de onoare RomTransplant, pentru a ne spune mai mult despre ce se va întâmpla în octombrie la acest eveniment foarte important. Mulțumesc foarte mult. Am să încep cu un scurt parcurs istoric care se leagă foarte mult de Spitalul de Urgență Floreasca. Deci Asociația RomTransplant a fost înființată în 1997 și sediul asociației a fost de fapt de atunci și până acum la Spitalul de Urgență Floreasca. Tot în 1997 s-a făcut prima prelevare de la un donator aflat în moarte cerebrală la Spitalul de Urgență Floreasca. Doamna profesor Ioana Grințescu a coordonat partea de anestezie și terapie intensivă. Și tot la Spitalul de Urgență Floreasca, în 1999, Șerban Brădișanu a făcut primul transplant cardiac din România, care a avut un impact foarte mare asupra activității de transplant din această țară. Pentru că, în final, transplantul, a spune că a fost făcut cu... sau cei care au făcut transplantul în România au fost chirurgii, anesteziștii, gastroenterologii, nefrologii, deci profesioniștii, Ministerul Sănătății și presa și mass media. Și aici am să îmi permit să spun și faptul că dumneavoastră sunteți aici e foarte important pentru dezvoltarea pe mai departe a transplantului. La început, dificultățile se legau de înțelegerea conceptului de moarte cerebrală. Ele n-au fost puține și a trebuit să am avut dezbateri în presă și cu biserica și în sfârșit cu cei care nu înțelegeau foarte bine conceptul. Până la urmă lucrurile s-au lămurit. Astăzi e banal și știe cam toată lumea ceea ce e moarte cerebrală și nu sunt probleme cu donarea de organe. A mai fost un moment pe care vreau să-l menționez cu așa numitul consimțământ prezumat. Nu mai știu când s-a pus problema, prin 2006-2007, și atunci reacția presei a fost atât de vehement împotrivă, încât astăzi, când aproape toate țările din Europa au consimțământ prezumat, România nu are. Poate să-l aibă, dar noi nici n-am mai pus problema și a trebuit să înțelegem foarte bine contextul. Poate că nu e o mare pierdere că nu-l are, dar vreau să subliniez încă o dată care e rolul presei și cât de important e rolul presei. Acum se pune problema înțelegerii conceptului de moarte circulatorie. Moartea circulatorie e definiția comună a morții pentru oricine din lumea asta care înțelege că moartea apare atunci când s-a oprit inima și că atunci s-a oprit circulația și de aceea persoana respectivă poate fi considerată decedată și se pot preleva organe. Numai că aceste organe trebuie prelevate foarte repede. Aici s-a spus pe scurt, dar e un întreg protocol, un pacient care, sau un om care face un stop cardiac, e resuscitat. La un moment dat există un timp de resuscitare care, dacă e depășit, resuscitarea nu mai are, nici mai are sens. Ei bine, în acest interval de timp se poate discuta cu familia și dacă resuscitarea eșuează, se poate trece foarte rapid la prelevarea de organe. Detaliile protocolului sunt mult prea complicate în momentul de față și cei care se angajează în acest proces, începând cu Spitalul de Urgență, pentru că, așa cum a spus profesorul Moldovan, aici sunt cei mai mulți din potențialii
aflați în moarte circulatorie, deși de la care se pot prelua organe. Ce sperăm noi de aici? Noi sperăm că această categorie de pacienți, cum spunea profesorul Onescu, ei sunt în momentul de față, reprezintă un procent important. Marea Britanie, Spania, Belgia, deci țările care au introdus conceptul de moarte circulatorie, imediat au constatat o creștere a numărului de donatori disponibili pentru cei 20% care mor pe listele de așteptare din spitale în așteptarea unui transplant. Și sperăm să ajungem și noi cât mai curând la în situația de a putea utiliza astfel de organe. Congresul din toamnă este un moment important pentru că de fiecare dată partea științifică reprezintă fundamentul unui astfel de procedeu, mai ales că e vorba de un procedeu extrem de sofisticat, poate cel mai sofisticat din donarea de organe în momentul de față, deci e nevoie de un suport științific adecvat. În același timp, modul nostru de a ne organiza până atunci e și el la fel de important. Transplantul se află astăzi într-o continuă dezvoltare, am să anticipez poate niște lucruri pe care le vom discuta poate cu altă ocazie. Nu de cu mult timp, dar la începutul acestui an apare în prim plan așa numitul xenotransplant, deci transplantul de la animale modificate transgenic, care poate reprezenta soluția finală pentru criza de organe. Atunci chiar n-am mai avea nevoie de acești donatori și am avea un organ disponibil în orice moment pentru orice bolnav are nevoie. Până acolo se pare că mai e un drum destul de lung, s-ar putea într-o cu ocazie viitoare să analizăm și progresele care s-au făcut în xenotransplant. Revenind, deci, o istorie de 27 de ani a unei asociații științifice, care este RomTransplantul, care de la început a fost conectată la Asociația Europeană, care este SOTU, pentru că România și-a propus de la bun început să efectueze această activitate de transplant cu aceleași reguli, cu aceleași regulamente și cu aceleași rezultate în final ca în toată Europa și dacă prin extensie putem spune așa ca în toată lumea. Și am reușit în mare parte, așa cum a spus și profesorul Onescu, și vrem să reușim și de aici înainte. Pasul pe care ne-l propunem și care are legătură cu congresul din toamnă este deci introducerea acestei noi categorii a donatorului în moarte circulatorie, a donatorului cu oprire cardiacă. Ca să revin foarte pe scurt, donatorul moarte cerebrală, un donator cu activitate cardiacă, are puls, are tensiune, are diureză, de asta la început nu se înțelegea de ce e considerat mort. Acum s-a înțeles. Ei, problema este la cel care știm cu toții că e mort, cum putem să prelevăm organele așa încât ele să poată fi utilizate pentru transplant. Și asta vom analiza în cadrul congresului din toamnă, iar felul în care această problemă va fi prezentată publicului, este crucial pentru viitorul metodei. Dacă publicul din România va înțelege cum stau lucrurile și va ști că, de fapt, totul se desfășoară extrem de bine reglementat și extrem de bine supravegheat și pentru o cauză bună, atunci vom avea organe de la această categorie de bolnavi și aici rolul mass mediei, repet, este absolut decisiv. Vă mulțumesc! Domnul doctor Speranța Iacob, vicepreședinte RomTransplant. Vă mulțumesc, mă numesc Speranța Iacob, sunt gastroenterolog și hepatolog de transplant, deci voi vorbi în principal de transplantul hepatic, astfel ca să înțelegeți cumva necesitatea acestor proceduri. Mortalitatea prin ciroză la nivel mondial este de 2,4%, iar prin hepatocarcinom aceasta este a patra cauză de deces la nivel mondial, cu peste 800.000 de tumori hepatice depistate anual. Din punctul meu de vedere, iar pentru a face opinie în funcție de cât de mult avem nevoie de extinderea numărului de donatori, este că în România, practic, se realizează între 1,55 proceduri de transplant la 1 milion de locuitori, comparativ cu Spania sau Italia, unde se realizează peste 20-25 astfel de proceduri la 1 milion de locuitori. În același timp, indicațiile de transplant în România au rămas încă pe primul loc cele infecții virale, în principal infecțiile virale B și D, cu infecția B cu D, care este
forma cea mai gravă de ciroză progresivă către hepatocarcinom într-o proporție foarte mare. În ciuda proiectelor de screening pe care le-am avut coordonate de doamna profesor Gheorghe și în care s-a realizat o scădere semnificativă a prevalenței acestei infecții în ultimii 15 ani în România, practic s-a înjumătățit prevalența infecției, că nu chiar mai mult, cel puțin infecția virală B a scăzut de la 4% la 1%, dar comparativ cu Europa de Est și de Vest și Statele Unite, unde indicația de transplant pentru ciroza și boala hepatică alcoolică sau pentru steatohepatita metabolică asociată reprezintă principalele indicații, în România încă infecția virală e într-o proporție semnificativă și de asemenea indicația de transplant pentru hepatocarcinom. Practic în România între 20-30% dintre pacienții care sunt transplantați pentru această indicație comparativ cu Europa de Vest și Statele Unite, unde numai între 11-15% dintre pacienții de pe listă sunt transplantați pentru această boală, iar oncologia de transplant și indicația de transplant pentru bolile oncologice este în continuă extindere și din punctul meu de vedere acesta este cumva probabil profilul pacientului care va fi în viitor și care va trebui să ne luptăm astfel să le creștem supraviețuirea, care este prin această procedură excelentă și practic vindecăm atât boala subiacentă și roza, cât și hepatocarcinomul, ceea ce îi ajută și de aceea e procedura curativă pentru ei. Din perspectiva asta, nevoia de a crește donatorii este extraordinară. Orice tip de donator poate fi momentan, din punctul meu de vedere, folosit, pentru că beneficiul transplantului este evident atât la nivel individual, cât și la nivelul comunității, cât și din calitatea vieții pe care o câștigă pacientul respectiv și care este extrem de importantă din perspectiva pacientului. Având în vedere că de curând am avut un proiect pe care îl derulăm deja și am avut răspunsul a peste 100 de pacienți din România transplantați hepatic, care au demonstrat ce calitatea vieții bună au. Deci, din punctul nostru de vedere, este cel mai mare beneficiu și cea mai mare bucurie pentru a văzând pacienții mulțumiți și cu viața lungă înainte, sau, mă rog, cel puțin de mulți ani câștigați. Da. Mulțumesc! Vă mulțumesc foarte mult! Așteptăm între următoare întrebările dumneavoastră. O să vă rog să folosiți microfonul acesta pentru a răspunde la întrebări. Dacă sunt întrebări? Da, sigur, pot să și sub forma asta de ce nu s-a făcut, poate fi acceptată întrebarea, pentru că trebuie o anumită pregătire și mediatică și medicală. Sunt țări, cum vă spun, în Germania, în care nu s-a făcut și nu se face. Nu se acceptă conceptul. Noi sperăm să-l introducem după modelul Marea Britanie, Belgia, acum Spania, și ar avea și consecințe creșterea numărului de donatori. Trebuie să ne pregătim puțin. Noi am identificat două unități de primire urgență unde s-ar putea face, și anume Floreasca și Sfântul Spirit în Iași. Nu sunt multe astfel de unități în țară, pentru că trebuie să aibă personal calificat, trebuie să aibă o anumită experiență cu donatorul de organe, trebuie să aibă o anumită experiență cu abordarea familiei, cu toate procedurile care înseamnă consimțământ și așa mai departe. Deci, e un lucru care trebuie introdus cu prudență. Dacă mă gândesc retrospectiv la cei 27 de ani de rom transplant, întotdeauna e bine să urmăm calea pe care au pătătorit-o alții sau au deschis-o alții. În primul rând, datorită sensibilităților legate de transplant, de donarea de organe, de prelevarea de organe. Deci faptul că aici există deja experiență, pentru noi e un lucru pozitiv.
Nu ne-am propus niciodată să fim pionieri. România nu are, sincer, un potențial economic, sistemul de sănătate ca să deschidă căi în medicina internațională, dar poate să urmeze pe căi deja deschise și eu cred că acum a venit momentul. Este o procedură controversată? Adică, nu, nu e o procedură. Da, dacă vreți, faptul că nu se face în toate țările, putem să o încadrăm în ceea ce s-a numit controversat. Acolo cred că reținerile sunt legate mai curând de calitatea organelor, deși până acum s-a dovedit că organele sunt de bună calitate. Mare un tânăr într-un accident, e resuscitat la camera de gază, se depășește timpul normal de resuscitare și se consumează stopul cardiac. S-a văzut că acele organe pot fi folosite, dar sunt țări care poate au reținere. Mai e un lucru, cel puțin la început și mai departe, pacientul care primește organul trebuie să fie el însuși de acord să primească de la un astfel de donator. Și poate că acolo există reținere mai mare în rândul celor care așteaptă cu lista de așteptare. La cât timp trebuie prelevat? Deci aici este noțiunea de no touch la care noi avem, cu care noi avem anumite probleme și sper să le rezolvăm cu ajutorul Ministerului. Timpul până la care se începe perfuzia organelor nu trebuie să depășească 5 minute. Și de aici încolo, perfuzia începe de la locul, din UPU, să spun așa, și atunci când este dus la sală donatorul, organele deja sunt perfuzate. Acest timp de ischemie caldă, deci dacă se prelungește peste cele 5 minute de care vorbeam, o face organele inutilizate. O singură precizare. Este o modalitate de a dona perfect acceptabilă. Deci nu există controversă. Trebuie, prin mânând, sprijinit din punct de vedere legal, și aici e problema în Germania, dar în celelalte țări europene este o procedură de rutină. Sigur, după cum a spus profesor Popescu, trebuie creată o infrastructură și parte de educație atât a personalului medical, dar și a publicului, și aici aveți un rol important, pentru că donarea trebuie să devină un lucru, o parte integrală a tratamentului la sfârșitul vieții. Există un mod de a da ceva înapoi la societate și de a da ceva la familia care a donat, că dintr-o situație dificilă se poate rezulta ceva bun. Bună ziua, Fărătă, în 24. Aș vrea să ne explicați, pentru că tot suntem mulți astăzi aici, să ne spuneți ce este moartea circulatorie, cum se face prelevarea de organe într-un astfel de caz, adică de ce ar trebui, cum ați convine un pacient sau familia situație. Din multe puncte de vedere, e probabil mai ușor de înțeles decât moartea cerebrală, pentru că moartea circulatorie înseamnă un stop cardiac. Deci, tratamentul de resuscitare nu mai dă rezultate și nu mai poate prezerva viața. Și atunci, persoana este declarată moartă după o perioadă de no-touch, care durează între 5 și 20 de minute în diverse țări europene. Și din punctul ăsta de vedere, mai ușor de acceptat pentru familie, pentru că nu există puls, nu există circulație și atunci e mult mai ușor, în multe țări mai ușor de acceptat. Din punct de vedere tehnic, e aceeași procedură. Singurul lucru diferit este timpul și modul în care se prezervează organele. Pentru că la o moarte cerebrală, circulația este oprită, organele sunt perfuzate cu soluție rece și ca metabolismul să se reducă și putem extinde timpul de prezervare. La moarte circulatorie, acești timp sunt mult mai scurți. Dar sunt anumite tehnici la nivel european și mai ales mondial cu mașini de perfuzie care ne permit să prezervăm funcția organului pe o perioadă mai îndelungată. Deci există tehnici ca aceste organe, care inițial au fost considerate suboptimale, să devină de bună calitate și de aceea acest mod de donare a devenit foarte important la nivel european. Deci, una din tehnicile de prezervare se cheamă normothermic regional perfusion, deci perfuzie regională normotermică. Este același principiu ca la ECMO, ca la circulație extracorporeală. După declararea moartei circulatorie, donatorul este dus la sală, se stabilește un circuit regional care perfuzează organele abdominale. Acest timp durează cam 2 ore, dar avantajul este că ne permite să evaluăm funcția organului înainte de a fi transplantat.
Deci din punct de vedere al rezultatelor este mult mai bine, pentru că știm exact cum va funcționa organul. După care se convertește la, ca și la donatorul, moarte cerebrală, în perfuzie rece, organele sunt prelevate și transplantate ulterior. Spuneți că personalul trebuie pregătit și că în România s-ar putea face în acest spital și la spitalul din Iași. Ce înseamnă pregătirea personalului și cine ar trebui să o facă? Pentru că vorbim tot de pregătirea personalului și în cazul moarte cerebrale, pentru că nici acolo nu sunt foarte bine dacă ne gândim la personalul din spital. Aici suntem în discuția cu România, cum să facem. La nivel european există o extensie, practic nu putem face o diferență între cele două moduri de moarte cerebrală sau circulatorie. Există pur și simplu educarea în modul în care se pune problema cu recipientul, cu donatorul, cu familia donatorului, iar din punct de vedere tehnic este la fel. Este o extensie a procedurii care există la ora actuală. Pregătim împreună cu Societatea Rom Transplant o serie de cursuri cu Societatea Europeană de Transplant, astfel încât în momentul în care protocolul este gata, programul să fie de succes. Este foarte important ca primele cazuri să meargă foarte bine, pentru că asta va da încredere atât populației, cât și medicilor, că modul în care este făcut, este făcut bine. Și când vorbiți de aceste modificări necesare, la ce vă referiți exact? Legea cadavrelor, în momentul de față, prevede, cred, un interval de 2 ore până să se declare pacientul mort, chiar dacă stopul cardiac s-a produs la un moment dat și trebuie 2 ore conform acestei legi ca să fie declarat mort, ceea ce e mult prea mult, nimeni nu mai poate să prelege după 2 ore. Înțeleg că acest concept de moarte circulatorie exclude dintre organele transplantate cordul. Deci care este lista organelor care pot fi recoltate și transplantate pe baza acestui concept de moarte circulatorie? La fel, ca în moarte cerebrală. Deci dezvoltarea tehnică la ora actuală permite recoltarea atât a cordului, cât și a plămânilor și a tuturor organelor abdominale. Din acest motiv, conceptul a evoluat. Pentru că a fost numit inițial non-heart-beating donor, deci donator cu fără cord bătând, după care a fost moarte cardiacă. Cordul nu este mort, este moarte circulatorie. Circulația se oprește și după anumite perioade apare și moartea cerebrală, deci este o evoluție în proces. Și atunci acest lucru ne permite recoltarea tuturor organelor, mai ales cu tehnicile de perfuzii noi. Aș vrea să completez puțin, nu ne-am mai întâlnit de mult cu presa și de asta poate una noțiune nu le-am adus nici noi la cunoștință la timp. De câțiva ani există posibilitatea pe care a menționat-o profesor Onistu de a evalua organele și noi la ficat am avut această problemă. Există ficatul marginal, ficatul de la donator de 80 de ani, am avut. Ficatul la un donator care a stat mult în terapie intensivă, deci cu un ficat care s-au pus steatoză. Și ne pune problema dacă să-l folosim sau nu. Înainte aveam un procent de 4-5% de non-funcție primară. Îl transplantam și după aia constatam că nu e bun și trebuia schimbat urgent. Acum au apărut aceste mașini de perfuzie a organelor ex situ, care evaluează calitatea organului. Pe de o parte evaluează, pe de altă parte o îmbunătățesc. Deci ficatul marginal cu 20% steatoză, să spunem, acrovezicular, pus pe mașină, și perfuzat timp de 2 ore în afara organismului, există soluțiile reci cu care perfuzăm noi, există și perfuzia normotermică cu sânge menționată de profesor Onistu, în acest interval de timp îmbunătățesc calitatea organului și permit echipei să ia o decizie. Deci dacă organul se prelevează din, în cazul ficatului, din perfuzat, transaminaze, bilirubină, deci testele hepatice obișnuite, dacă lactatul mai ales foarte important, dacă testele se alterează, atunci organul nu e folosit. Altfel, și asta arată că în cel mai multe cazuri, organul cu o calitate îmbunătățită după perfuzia asta poate fi transplantat. Mai mult de atât, noi am început și ce avem acum tehnic este doar acest sistem care perfuzează în afara organismului la noi, la fundeni, organul. Există sisteme portabile, deci la locul de care s-a făcut prelevarea, organul este atașat direct la o astfel de mașină care îl perfuzează pe tot parcursul, nu se mai pune la gheață. Și e o diferență între un organ pus la gheață, chiar în soluțiile de prezervare, și organul perfuzat permanent. Organul perfuzat permanent va avea o calitate mult mai bună.
Și asta face ca și aceste organe de la donatorii cu stop circulator, deci moarte circulatorie, să poată fi folosite. Ați spus și mai devreme că ar trebui ca decesul să fie declarat mai devreme și nu la 2 ore. Și aș vrea să ne explicați care este argumentul pentru care acum se face la 2 ore și care ar putea fi noul argument pentru care ați reduce acest timp, pentru că această discuție cu siguranță va fi una controversată. Da, da, da. Deci argumentul pentru care se face la 2 ore, din păcate, știu cine a fost inițiatorul legii respective, nu mai trăiește, dar trebuie să-i întrebați pe cei care l-au introdus, pentru că din punctul, eu nu mă pricep și aici nu e greu să mă pronunț. Puteți discuta cu cei de la medicină legală. Așa, dacă ne întoarcem în istorie, știți că existau camerele acelea mortoare în care în evul mediu morții erau lăsați vreo 3-4 zile, ca să fie clar că sunt morți. Și de ce trebuie redus timpul, asta este absolut clar, pentru că dacă nu reducem, odată organele nu mai pot fi folosite. Al doilea, tișutul este de mentalitate internațională, spunem, în măsura în care țări precum Marea Britanie sau Spania sau Belgia au introdus acest interval de timp și își asumă și sistemul juridic din țara respectivă și publicul, și aici de asta am făcut, încă o dată am subliniat rolul presiei, aici numai dumneavoastră și publicul, între dumneavoastră și publicul în ce măsură îl convingeți, noi nici măcar nu avem voie să pledăm cumva într-un sens sau altul. E bine, dacă în aceste țări mari a fost acceptat conceptul, atunci cred că am putea să-l acceptăm și noi eventual, dar nu e obligatoriu. Și în aceste țări, la cât timp se face declarat? Între 5 și 20 de minute, spune profesor Onistu, 5 minute după mine ar fi cel mai ok și majoritatea cam asta au acest interval. Dar și o dezbatere, toate astea, până la urmă se fac cu acceptul întregii populații și cu acceptul mentalului colectiv, să spun. Domnul profesor, cum este România în materie de transplant față de celelalte țări dezvoltate? Din ce punct de vedere? Ca și număr de transplanturi. Numărul de transplanturi este puțin, nu contează atât de mult, pentru că numărul de transplanturi depinde și de numărul de donatori. Listele de așteptare sunt subevaluate, după părerea mea, pentru că nu avem suficient donatori. Deci nu putem să dăm speranțe false unui pacient că îl vom pune pe lista de așteptare și va avea un transplant. Mortalitatea de 20% este inacceptabilă, este mult mai mare ca în multe țări europene și atunci sigur că avem nevoie de donatori. Din punct de vedere tehnic, România este la nivel mondial, pentru că s-a făcut foarte mult și mult mai bine decât în multe țări europene, în ceea ce privește transplantul cu donator viu, transplantul cu donator multipli pentru un singur recipient. Deci, problema tehnică nu există. România este la nivel mondial. Unde avem nevoie este de donatori. Dar trebuie să ne dați un exemplu de bună practică, nu știu, o țară care a comunicat, pentru că problema în România este comunicarea cu publicul. Noi suntem presa, este doar intermediarul. Până la urmă, argumentele vin tot de la medici. Cum s-a făcut comunicarea în alte țări? Pentru că în România aproape că nu există. Din punctul meu de vedere, presa este nu intermediarul. Deci presa nu trebuie să fie intermediar între o relație dintre pacient și medic. Deci aici există un trust, deci trebuie să fie o înțelegere și un parteneriat, pentru că medicina modernă nu este paternalistică, este pur și simplu un parteneriat între pacient și profesionist. Rolul presei este să promoveze conversația într-un mod decent, într-un mod care beneficiază publicul, pentru că la urma urmei asta este nevoie în România, este nevoie de acest lucru. Conversația trebuie să existe ca să fie promovată. Sigur, sigur că da, conversația trebuie să existe. Iar în multe țări este o conversație foarte transparentă, deci modul deschis, pentru că transplantul nu poate funcționa pe conversații care sunt sub masă. Totul este foarte important pentru că, așa cum ați aflat de la ce s-a prezentat mai înainte, schimbă complet viața pacientului. Și are o implicație și repercursiuni și pentru familie, și pentru societate, încât transplantul nu trebuie să fie ceva extraordinar, trebuie să fie ceva de rutină. Și aici este rolul pe care dumneavoastră îl aveți. Aș vrea să vă fac eu o precizare despre listele de așteptare. Există o diferență între numărul de receptori reali și numărul de receptori potențiali. Ce vreau să spun, am să mă explic. Nevoia de intervenții chirurgicale de transplant este mult mai mare decât ele se pot face, pentru că acești pacienți care ar necesita această operație trebuie identificați
trebuie diagnosticați, evaluați, pregătiți pentru această operație. Ei sunt foarte mulți, dar care ajung să fie, din punct de vedere al managementului diagnostic, al evaluării stadiului de evoluție, să fie pregătiți pentru transplant, sunt mai puțini. Și în acest sens, totodată, pe lângă creșterea numărului de donatori, este importantă conștientizarea și stimularea colegilor care se întâlnesc cu potențialii receptori de a-i pregăti și evalua în vederea unei operații de transplant. Există o corespondență de obicei între nevoia unei intervenții sau unei tehnologii medicale și oferta pentru această tehnologie. Cu cât vom avea mai mulți pacienți capabili de a fi transplantați, vom reuși să facem mai multe operații. Și aici, cel puțin în ceea ce privește transplantul cardiac, suntem un pic în urmă față de colegii noștri europeni. O altă precizare care vreau să fac este că recoltarea de grefoane cardiace folosind mașini de perfuzie s-au întâmplat la Spitalul Florească, avem o experiență în acest sens pentru echipe de transplant din Europa. Noi am asistat în Spitalul Clinic de Urgență București prelevări cu mașină de perfuzie regională pentru centre de transplant din Germania. Problema se pune să implementăm această tehnologie și pentru România. Deci un prim pas în spitalul nostru s-a realizat. Și atunci cum facem ca acești pacienți să aibă această intenție de transplant? Tocmai acesta este scopul întâlnirii noastre cu dumneavoastră, este scopul manifestărilor științifice pe care le organizăm, cum este aceasta pe care o anunțăm astăzi, de a intra într-o comunicare mai apropiată cu colegii noștri din rețea, din colegii noștri medici din toată țara, din specialitățile conexe medicinii de transplant, cum este gastroenterologia, hepatologia pentru transplantul de ficat, cum este nefrologia pentru transplantul renal și, desigur, cardiologia pentru transplantul cardiac. Comunicând, explicând ceea ce putem face și ceea ce dorim ca ei să facă, arătând că e posibil, sperăm într-o conștientizare suplimentară și în creșterea numărului de donatori reali care să pună în valoare posibilitățile pe care le avem. La întrebarea pe care ați pus-o și v-a răspuns profesorul Onișcu despre poziția României în chirurgia de transplant europeană, trebuie să vă spunem că în domeniul transplantului cardiac depășim Bulgaria, dar este o poziție pe care urmează să o augmentăm din ce în ce mai mult. Și asta ne propunem să facem, folosind aceste noi tehnologii. Ce nu fac colegii dumneavoastră? Nu numai să primească indicația, până la indicația de transplant, să îl poată evalua, să îl poată studia și verifica dacă este posibil de a fi trecut pe lista de transplant. Și de ce nu se întâmplă? Se întâmplă, dar se întâmplă într-un procent mai mic decât credem noi că s-ar putea face. Și care dorim să-l facem prin popularizarea acestei metode și a protocoalelor de pregătire. Listele de așteptare pentru transplantul cardiac? Listele de așteptare sunt variabile în funcție de ce categorie de pacienți considerăm. Pacienții care au nevoie de transplant sunt mulți, sunt în ordinul sutelor permanent. Dar cei care sunt capabili de a fi transplantați întâi pentru că sunt pregătiți în acest sens, sunt puțini, sunt de ordinul zecilor. Care e diferența între cele două categorii de pacienți? Este utilizarea unei anume tehnologii medicale. Deci ca să-l putem pregăti pentru transplant cardiac, mă refer eu acum, e nevoie să-i facem anumite analize. De exemplu, cateterism de cor drept. Nu este posibil în toate spitalele din România, nu e posibil oriunde. Majoritatea cardiologilor din România nu au acces la această explorare. Explorare scumpă, explorare tehnologizată, care se face în centrele de excelență. E un exemplu, nu este singura acolo e destul de complex. Deci extinderea acestor tehnologii în rețeaua de medicină în România va permite creșterea numărului și apropierea numărului de donatori reali cu cei de donatori potențiali. Mulțumesc. Dacă mai sunt întrebări? Dacă nu mai sunt întrebări, dați-mi voie să vă mulțumesc pentru prezența astăzi la această conferință. Să vă spun că atât Societatea Rom Transplant cât și Spitalul Clinic de Urgență București
este deschis să comunice, să împărtășească și să dăm mai departe către public tot ceea ce există nouă în medicină și în domeniul sănătății. Vă mulțumesc și vă așteptăm în continuare la programul.